Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Would you love me up my words till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just take it out. A haunted, haunted, I'm a haunted house. Broken windows and a warning scribbled on my wall saying that you better turn around. Wouldn't be the first to try to burn me down. Your move, you too. Would you love me up my words till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you'll just take it out. A haunted, haunted, I'm a haunted house. But could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just taking side. A haunted, haunted, I'm a haunted house. Words till the coffin's in the dirt. Anyone can love a pretty little mansion. And all the time. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in us. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Just like the sunrise, we gonna let it out. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that. Japonia. Neața Electros, neața, salut frate. Haideți să dăm bătaie, că așa nu se poate. Masterul îi dăm așa. Așa, să le lăsăm așa.
O să dăm aici continue. Bam. Nu știu, frate, să vă abonați și să apăsați pe butonul de like și să porniți notificările. Salut, Paul, salut. Bine ai live. No bun, eu am rămas pe undeva Cilișa. Și nu știu ce drag trebuie să fac aici. Trebuie să vorbesc cu cocoana asta. Ia zi, fă. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. Stai așa. Voi aici. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? Deci, I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. au venit vampiri și He came No. in here earlier tonight. and babardit. well, I thought he was going to clock someone. Haide. Oui. Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the canning factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well... Will started to Taragana. get very Bă, sper că mă aud, aggressive. nu? Este așa. Da, mă aud foarte bine. Numai să dau și puțin jocul mai tare. Ca să fie treabă. De bătaie. I see. Bun. Perfect. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Bun. Ce trebuie să fac? Press tab. Așa. Deci, aici stă parcă, ha? Bun. Ok. Și am pe asta trebuie să dau. Trebuie să mă pretinez cu asta, parcă, ha? Bun, toată. Cred că ăsta e nenea. Ia zi un cash. Hello, sir. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. Nici am înțeles ce au zis. Este așa. Hai asta. Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? Oh, ia. What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog. No, bun, deci... Who is this sewer dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blamed a sewer dog, eh? You make it sound like it's a fairy tale. Bă, da, multe să vorbesc cu asta, bă. People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. Aha. I'll leave you to your bottle then. I No, should just păi- run as far away from this place as I Hai că can. ce-ai încuiat. It's locked. Da, bun. Cu asta am vorbit. Ce trebuie să fac aici, tată? Are they stupid or something? I've never even been to India.
Sper că nu se aude tastatura. Că știu că face gălăgie, dar n-am altă, că cealaltă am stricat-o. Ia pe ăsta. I'm certain we shall meet again. Would you be so kind as to leave the room? Go hunt your shadow. Can I have some privacy, please? Please, leave me alone. De? Bine, tata, te lăs în pace. Ce dracu? Da, bun. Next. Aici e încuiat. It's locked, all right. Bun. Deci ce trebuie să mă duc? Poor Jack. He didn't deserve this. Mă la locațiile astea de aici. Dar cum dracu mai ieși de aici? Poate pe aici. E așa. Bun. I will get to the bottom of this intrigue. What's Deci been nu done to me, încolo, to this city? parcă. Nu, ce e aici, ia? Nu nimic. Jocul se numește Vampirul. Păi pe aici? Da, nu mă las să mă duc pe aici. Așa că o să mă duc în altă parte. Ia pe aici. Ce e aici? Opa! Bun. Eu văd că e încuiat. I cannot enter. Cu nimic. E nici hai pe asta. Ai ce dracu. Bun. Hai pe aici. Am pe aici. Da, pe aici am fost parcă. Am fost pe aici, tata. O aici. It's locked. Ce stai încuiat, mă? Cum dracu? Na bun. Follow the blue te... Oh, dar pe... Nu-i bine atunci, tată. A, pe aici, iată. Așa. Pe aici. Bun. Așa. Și mă pe unde? Tot pe aici, cred că. Aha. Mă, da, aici am fost. Apoi ce drac trebuie să fac atunci? Are they stupid? Alea sunt cuiate. Prime House. Acolo, ia, stai așa. Altul meu, nu pot să mă cheam. Un prepot văd. Nu e aici, tată. Nu știu pe unde dracu trebuie să mă duc. Follow the blood trail from the pier. Adică să urmez dăra asta de sânge, dar pe mă duce fix aici în coceaba asta și nu-i bine. E ceva aici. Aha. I will return later.
Deschide ușa că te tai. Nobody at home. A, nu nimeni, bă. There's nobody here. Sculați gazde din pătuț. Nu nimeni, tata. Hai pe aici atunci. E că doar mi-a arătat aici, tata, da? I think I'm losing my mind. I should just run as far away from this place as I can. There's got to be something can be done to get out of this. Welcome back. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were the only other stranger I've had. Numai asta. Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, Salut, tata, but salut. he's not my friend anymore. I need to find him. It's a matter Ce of joc e urgency. Vampire de Do pe you know Epic where he Games. is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too Dar mi drunk. s-a pus în descriere, ia să așa. Că parcă se pune automat din OBS. Stați așa, fraților. William. Yes, Will came by tonight, Salut, tata, but salut. he's not my friend anymore. Da, de ce mi se pune Resident Evil? It's a matter Ce of joc e urgency. Vampire de pe Epic Games? You could try his boat. Ce dracu mi se pune jocul ăsta? Nu înțeleg. Dar mi s-a pus în descriere, ia să așa. Că parcă se pune... Stați așa, fraților. Ceva nu miroase bine. Două secunde, să văd. Nu știu de unde și până mi s-a pus Resident Evil. Doamne Iisuse. Poate că așa e? Nu cred. Ia. Unde dracu ești? Pagina 3. Așa se numește jocul. Vampire. Atâta. Altă denumire n-are. Căutați pe Epic Games și apoi vedeți voi. Dar în mare parte așa se numește jocul. To get home. Please describe him to me. What'd you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. De-aia mi-a plăcut că este puțin horror și am zis hai să-l Thank you, încerc. Tom. If you see him, tell him I Cazul la mai don't want him mulți. back here unless he cleans up his act, okay? It's a good thing you cannot see Na bun. me now, Mum. Track the killer, ia. Unde dracu e? Aha. Bun. Și asta... Cum dracu pot să pun unde ăla? Marker. Place marker. O, aici. Ce dracu mi-a dat crash? What the fuck? Ce dracu e jocul ăsta că mi-a dat crash, frate? Dați 2 secunde. Continue. Bă, dă-te dracu de joc. Încă până acum niciunul nu mi-a dat crash și bine să și-mi bagă un crash de ăla.
cu avertizarea, fata are erori, nu știu ce dracu. A, schimb bine și așa, tata. Da, bun. Deci asta acilișa. Deci eu trebuie să mă duc. Trebuie să trec. Ce să trec, tata? Pe aici așa. Să trec ca asta, podul ăsta sau ce dracu e. Și să mă mut pe aici. Vin aici așa. Hai că e bine. E bine, mă duc ca cilișa. Bine, tata, de... Aici cred că mi arată level-ul sau cum? Așa. Așa. Bine, așa, custom marker, place marker. Ia. Mai întâi, hai aici. Așa. Încolo. Bun. Perfect. Încolo pe dracu, că nu pot să mă duc nicăieri pe aici. Mă pe aici așa. Aha. Și cum mă duc eu pe aici? It's locked. Nu pot să bag o abilitate din aia, ha? Nu pot. Aaaa. It's locked, all right. Doamne Iisuse. I cannot enter. Ferească bunul Dumnezeu. Nici așa. A, ui. Ceva. Bun. Aha. Am activat abilitatea asta de vampir. E mult pe aici așa. Deci a fost mort. Bun. Așa. Aici încă unul. Aha. E, dă-te, drecu. Așa. Bun. Și am o pe unde? Ia stai așa. A, pe aici. Sau pe aici am venit. Bun. Pe aici cred că. E, pătă-te, domnecat, hai aici. Mama mea. Bă. Ui, tată. Dă-i, mă! Ui. Bun. Ia direct, o să fii tu. Bun. Hai că n-are ceva șoarece și pot să mănânc ca să-mi crească stamina înapoi. Nu, aparent. Ia ce aici. Bun.
Nu mai e nimic. Mai era cred că unul pe sus era parcă. Hai pe aici. Ce-mi place abilitatea asta că se teleportează. Aha. Ia dracu tu să pia și mâine. Ia dracu tu să pia și mâine. Bun. Așa. Am pistolet. Și cum vreau că pot să-l fac. Nu stai. La inventar. N-am idee cum să... Cam două din astea. Nu, așa și stai revolver. Shotgun și un pistol. Bun. Asta bine, tata. Da, bun, doar aia unde dracu mai e. Aha. Păi stai așa că e ceva aici. Aha, ui. Ia dracu, azi și mâine. Na bun. Na bun? Pe unde? Stai așa. Șoreci! Șoreci, daci! Șolabanul. Unde-i? Că mai era aici parcă. Ui! Așa, tată. Prea bine. Na bun. Deci... Bun, și ăsta e mort. Na bun. N-ai pe podul ăsta, nu știu ce dracu trebuie să fac pe podul ăsta. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Aha, aici, aparent. Ce dracu e asta? This place reeks of bloodshed. Did not quench my thirst. I must have more. Oh dear God, not again. William, please stop. This O să-l creature mănânc? is bedeviled. Ia, I dracu, must tu să fii put azi. it down. Dă-te, dracu! Na, păi, stai jos, mă. Na, bun. Așa, ce e aici? William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must Oi, că s-au trezit. return to my flock. They'll stray without me. Mi-a venit femeia. Remember, certain skulls are every bit as Gagica. resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are a newborn. Which I is should have drăguț, ai. realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have.
Na bun. Și ce barcă pe abur. Sau pe cărbun. Am. This poor creature can't be my N-are mate. șobolan pe aici, tată. Could it be N-are, some mă. subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. Acolo închis. Ia și dacă mă strecore fain frumos pe aici. Nu pot. Nu se poate. It's locked. I cannot enter. Interesant. Nu înțeleg ce dracu să fac aici. Nu știu așa. Dă-i gaz. Ui, tata. Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your Well, no, seminars possibly before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word, again. From a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. And for that, you are right. No. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this... affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours.
you'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Deja m-am pricine cu asta. Poate al drace. Ce? Opa, hospital. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Hai făcut-mă la urgență. Yes, Doctor? Yeah, direct. Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be Uite, că mi-a joining luat us here alte at haine. Pembroke. Păi We're ia very de lucky to treabă. have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, Welcome immediately. aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Ce dracu? Așa, bun. Altă misiune. E de așa. Bun. Așa. La hospital trebuie să duc, nu? Ce uite. Bun. Hai pe aici. It's okay, Jonathan. I'll see you later. We'll have a word in my office later, Jonathan. Bine, mă. Hai pe aici atunci. Ui pe ăștia, tată. E, fii dracu tăi să fii. Rotten autocracy. Each heart contains the seed of life. Stai că zai o mintenaș. Try it all. Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! I've a mind to let you bleed out. Good luck then, sir. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Să te ajut. Așa, bun. No, bun. Mușcă-l! Ia dracu. Bring this fading light into the shadows. Bă, dar ce Dance pune with him dreaptă, the mă? dance of life and death. Aici? Hai pe aici, tată. Cred că pe aici, a?
A tu nie mam gdzie. Peixe não. Follow the... E dracu trebuie să urmăresc. Așa, tată, mușcă-l! Aia, tată, s-a rezolvat o treabă. Back, you bastard! Didn't have the guts to fight me. Fuck you. Oi, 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 oi. I'll kill you. Da, bun. To taste a life, to embrace its most intimate secrets. Such a burden, such a divine sin. Hurry now, Doctor. It's freezing here. Zi, fă ce vrei. Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life. You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Aha. I would like to ask a few questions first. Ia zi. Oare cred că asta ar fi, ha? What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Thank you, Nurse Crane. No bun, și am... Stai așa că e ceva aici ce mă enervează. Bun. Trebuie să mă duc... Ce zici, mă? Good evening, sir. Eh? I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Ce Reed. schimb să facem, A tată? reliable gun is what everybody needs these days. Ui. Ce ăsta?
Bun. Bun. Ok. Trebuie să nu duc la Y ăsta, dar cum dracu mă duc? Ia pe aici. Așa. Că mă enervează asta. Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. Care tot să vai tacilea, bă? Ui, tată. Good evening, nurse. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. Pippa And I'm Hawkins. Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? You must get a hold of yourself, nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. How long have you been a nurse? Well, long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. You'd be surprised what dedication can achieve, Nurse Hawkins. In medicine, sometimes we're just a test result away from a miracle. How is the Not well. Why? Milton. Why? Goodbye, Nurse Hawkins. Ia dată cât să acilea. Ia, 1 2 3 4 5 6 și 7. Ferească Dumnezeu, ia ui. Așa niște medicamente să beau pe stomacul gol așa. Ui, doctorul pula. Good evening, Doctor. Aia, l-a I găsit. believe we're going to be working. Cred că ăsta e. Dr. Reed. Ce dracu? Dr. Swansea informed us of your arrival, but I could not dare to believe we'd have such good fortune. Such an honor, sir. Thank you. And you are? I am Thoreau Strickland, Dr. Thoreau Strickland. Ah, ăsta e alt doctor, bă. I'm a great admirer of your work, Dr. Reed. What can you tell me about the Pembroke? Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. You seem quite optimistic. It's a rare and precious attitude in these difficult times. I'm convinced that this epidemic is a test of endurance and dedication for us men of science. Questions remain about our capacity to resolve the situation. True, true. Last summer, during the first wave of the epidemic, I used to joke with Milton about the extra work. We're not smiling now. Yeah. Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal Do you want me? Oh, no. I see. Goodbye, Dr. Strickland. Dr. Strickland. Așa. 10 metri încolo. E dracu.
Șoareci? N-are mă șoareci pe aici. Zici că-l taie. Acolo, dar undeva sus, nu iasă așa. Ioi. Bă, dar am auzit un șoarece pe aici, tată. Ia. Stai tot el. Ce, cum dracu mă teleportez acolo așa? Ia. Asta ce doctor mai este? Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Cred că ăsta e doctorul ăla Supposedly dead. țăcănit. Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. Asta e iar cu trade-ul, mă, dă-te drecu. Goodbye, Mr. Chidana. Eu m-am plictisit. Pa spitalul, măcați așa. Așa-i pune dracu să urcă sus, tată, la etajul pe aici, nu se urcă oare? Ziceți, pe unde se urcă? A, pe aici. Marș, mă. Bă, dracu, pe aici. Uite pe aici. Bă, du-te dracu. Ce e aici, ia? Nimic aici. Aha! This must be the place. It's definitely away from Ce-am prying eyes. găsit, batache Dumnezeu. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. Bă, ce dracu nu mere? A, bă, da, gata. Da, bun. Nu pe aici? The flower's dying. It needs water. Trebuie apă. Pentru ce dracu? The flower's dying. It needs water. De. Aha. Da, bun. Așa. Hai, tată, că nu știu. Așa. Press D. Bun. William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. Ia se pune să doarmă. A, ui. The sun is about to rise. I can feel it. Inima? I'll continue tomorrow night. I have Mi-am so upgradat much inima, bă. time now. Ui, și mai upgradez odată. A, deja gata? Bum. Ce drac mai trebuie? Bun. Așa. Bun. Ce? Cam atât momentan.
Au destule puncte, cred că, ha? Ah, bun, perfect. The following... Ce dracu. Bun. Altceva. If I'm to stay here until my research is complete. Ah, bun. I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? The flower's dying. Aia aduce dracu de flower. Zi, fă ce vrei de la viața mea. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... Sorry. There's nothing here. Some of the patients won't last the night without them. Honestly, sir, I'm beside myself. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. Păi, las-o așa. Opa, mi-a dat o cheie. Stai că e bună cheia asta. De fapt, am două chei. Ceva iar nu-i bine. No, bun, hai pe acolo așa. Trop, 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 trop. Parcă nu trebuie... Ba, trebuie să cobor pe aici așa. Și am încotro. Hai, trebuie. It's locked, all right. Bă, dar nu mi-a dat parcă o cheie. Baba aia. Scowl voices in the garden. I should... Ce dracu, tată? M-au luat aici fiorile să-mi bat piciorul. Să mă ferească Dumnezeu. Da, bun. Dar ce dracu, îi mere burta? Doamne Iisuse. Bun, încotro acum. Pe aici. Hai, cercetăm toate cazurile posibile și imposibile. Aici. Mai întâi încă nu intrăm pe aici. Cercetăm cocioaba asta. Ce e aici? E ce aici? Bun. În foniecă. Nu prea... Oh, paralei. I cannot enter. Ia, dracu să fii tu. Behavior is similar. Stai jos, tată, că e greu cu mine. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. A, ui. Bun. Eu te încă paralii. Dă-i aici că trebuie. It's locked, all right. Dar cum e că pe asta nu mă lasă să o deschid? A, ui.
This key will surely grant me access to the basement. Chiar de la morgă? Serios? Stai jos, tată, stai jos că e greu cu mine. Bun. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Am zice că undeva jos e. Bă, du-te, Recu. Ce m-a speriat. A, bun. Pe aici noi. Înseamnă că fi pe undeva pe aici. Nici pe aici. Adică mai jos. Vino aici mai jos, pe unde vreau, trebuie să o iau. Ca să duc și mai jos. A, pe aici, ui. Pe aici, tată. Ui, bandiții. Da, fia, drecu. Banditul? La pământ. Mi-a dat și glonțe. Mai era un bandit pe aici. Iute-l. Treci aici, fia, drept, tu să vii. Treci aici. Aha! O treci aici, mă, fia, drecu, tu să fii. Si. Bă, de asta mă disperă deja. Uite-l că-s doi. Ia. Bă, dar doi se bat cu mine, tată. Bă, da, m-a omorât, tată, nu-i bine. Bă, dar nu-i corect că se bat doi cu mine. Nimic nu-i corect în viața asta. Bă, du-te, Recu. Dă-i, tată, dă-i, ne, dă-te, Recu. A, nu mai am... Bă, dar nu șoareci pe aici, tată, să mai mănânc cu șoarece ceva, ha? Pe aici trebuie să-mi duc, aparent. A, pe stai jos, tată. Bă, da, am și stamina acum, da? Mai greuț.
Oj, passata. Bă, dar iar doi, frate, nu-i bine. O ai piat dracu să fii tu. Ia dracu. Bă, dar iar m-a omorât tatu, nu-i bine. Nu-mi place. Am bă o armă ca să trag în ei, mă. Vedeam am armă, îi nenoroceam. Nu știu cum dacă să-mi pun arma aia. Și pe asta ce nu pot să... Este așa. Deja mă enervează puțin. De. Hai să băgăm câteva meciuri de Rocket League și aia e. Dă-te dracu de joc. Deja mă enervează. În câteva meciuri de Rocket League și aia e. Deja mă enervează. Hai vreau să ne jucăm puțin. Cine dorește? A, ba, mere. Dacă joc că nu merge treaba. Tu am meciul de Rocket League și aia e.
Dar ce pără e, tată, zici că e tractor, mă. Să mor eu. Opa. Chiar vezi că e gol. Rească Dumnezeu. A, ce m-a păcălit ăla să mor eu. Bagă pe Ciorhan. Da, ai băgat-o, tată, i-ai nebunit-o. Bun, tată, m-ai bătut și pe mine. Las că e bine și așa, tată, nu-i stres, mă. N-am văzut că ce nu joc pe rank. Tu prost ești, tată, să mor eu. Prost ești, tată, să mor eu. Fix pe lângă Edai. Hai, mă, bagă pe centru, așa. Ne-am scos-o. Da, nu, așa, tată. Na. Bun, mulțumim. Hai, bă. Hai, dă viața noastră. Bun, tată. Oi. Ferească bunul Dumnezeu. Da, păi... Uh-oh. Ui, tată. Asta nu mă duc pe mine bine, tată. Zici că-i... Doamne Iisuse. Nu mă duc pe mine. Dă-i, tată, afară, că nu se mai face cu tine. Dă-i afară. GG. Nu se face cu asta. Unde eram eu, acolo era și ăsta. Dă-te drecu. Am scris și o culoare la porcăria asta de mașină. Nu știu ce culoare să-i fac, tată. Arată mișto așa.
Veteran. Oi, ce face asta, mă, cavaș. Dai. Direct în el am... E bun, tată. Ferească bunul Dumnezeu. Dai. Na, uite-te. A, bun, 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 bun. Na, uite-te. Băgam i-aș. Dai, bă, zboară! Hai, dă viața ta. Hai că am dat-o în euleacă. Hai că trebuie să stau puțin în sonorul mai încet. Sparge timpanele. A, pe gol asta, tată, nici nu mai trebuie să mă duc. De? Ce prostă-s. Da, păi m-a bombardit. Bun, tata. Las. Ai. Na, mi-a luat boost-ul. Dai gol, mă. Hai, da viața ta. Ia drecu. Păi dă pe la portă dacă tot dai, mă, eu. Ui. Mâncați-aș gura ta. Na, că am pus eu pe șut, tată. Ia drecu. Hop. Am băgat-o. No, uite-te, tată, că fix pe partea mă bagă, mă. Era ți-ai drecu de prost. Pe partea nu mă bagă, atât și e. Da, ce o pasă, tată, ai lei. Nu fura golă că te sparg. Bine, tată, normal că au furat.
Oricum intra. Haide. Unde mergi, mă? Bă, dar mustră iar nasul. Aia, mi-a luat boost-ul, mă. Hai, dă viața ta, ești... A, păi nu, că vine pe poartă asta, nu. Opa. Dă-mă pas să dau pe poartă, mai ca e imunie ta. Nu că e gol. Mulțam. Doamne Iisuse. N-am dat double jump, că am uitat. Opa. Lasă acolo. Ia, echipa, tata. Light speed, lunatic. Stai ușor, tata. Ia, bă! Mânca chiar păduchii. Azi, că bun, că e... Ui, care și mașinile lui Beta, dar degeaba dacă e prost. Ia, uite-te că e prost e asta, mă. Faci și de pe poartă, las că e bine. Era să-i fraiere pe amândoi. Dă-i pe ea, mă. Mânca chiar păduchii. Mulțam. Ia. Iar vine asta după mine. Unde e și el. Haide, ha. Oh. Ușor, tată, ușor. Op, op. Ia, bă. Ferească Dumnezeu. No, ia, uite. Doamne, ferește. Dă-i, mă, că e și așa e gol, dă-l în pula mea. N-a boost. Opa, bun. Degeaba. Degeaba. Degeaba.
Nea, pe degeaba. N-am boost. Puh, băga mi-a și piciorul. Ui, tată, că o bagă și ăsta. Hai, da, viața mea. Bun, tată, las că e bine. Doamne ferește. Ăsta merge mai bine și așa buz decât să merge înainte. Ferească bunul Dumnezeu. Ui. Dă-te dracu de aici. Bun, bun. Bun, pe dracu. De unde ai gol, te-a spart. Ce să de ăsta gol, mă, tata? Ce să de ăsta gol, mă? Dar nu-i bun nici... Oi să-l trimit. Apa? Da, mă! Așa. Ferească, bunul Dumnezeu. N-ai cu cine, tata. N-ai, mă, cu cine, mă, că stai prost, mă, de bubuie. Hai, da, viața. Oi. Am întropat, prost. Oi. Nu, uite-te tu, tata. Te iar vin după mine, mă, mâncați-a. Na, uite ce. Numai după mine vine, mă, muia asta. O dat și el un gol din faza mea și atâta. Dă, mă, Pinocchio. Hai, dă, viața mea. Ia ui. Eu pus pe pată și nici pe pată nu-i stare să dea e. N-am văzut așa ceva. Dică dădeam un gol, mă. Na, păi, asta e. Atât. La challenge-uri, mai nimic. Bun, frate, vă las și eu și ne auzim la un alt live. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și până data viitoare, să zi bună. Pa, pa!